Acum 25 de ani, la 13 iunie 1995, Republica Moldova semna acordul sau semna statutul Consiliului Europei, devenind astfel primul stat membru al acestui for european din spațiul CSI. Celebrăm, deci, 25 de ani. Fiecare aniversare este un moment de a face totaluri, de a generaliza ce s-a făcut, ce a reușit statul Republica Moldova pe parcursul acestor ani. E mult, e puțin, istoria poate să ne răspundă la acest lucru. La 2 ani de la aderarea Republicii Moldova la Consiliul Europei, la 30 iunie 1997, Consiliul Europei deschide la Chișinău Centrul de Informare și Documentare al Consiliului Europei. Centrul a fost deschis în prezența secretarului general al Consiliului Europei și președintelui Republicii Moldova, o impunătoare delegație de la Consiliul Europei. O asemenea participare la deschidere, o asemenea importanță pe care au acordat-o ambii parteneri, și Consiliul Europei și Republica Moldova, acestui centru, inspira speranță, inspira certitudinea că Republica Moldova și-a ales calea de integrare europeană alături de statele europene să devină un stat modern, democratic. Biroul de informare sau centrul de informare la acea etapă a fost inaugurat la Biblioteca Națională. Mulți considerau că nu este decât o mică bibliotecă a Consiliului Europei, erau și din acei care considerau că este o organizație, a apărut o nouă organizație donatoare de granturi, erau și dintre aceia care considerau că suntem o organizație care putem recepționa plângeri și cu înaltă autoritate a Consiliului Europei să le soluționăm. În septembrie 1997, Republica Moldova depune, de-abia în septembrie, peste 2 ani, depune instrumentul de ratificare a Convenției Europene a Drepturilor Omului. Or, acest teren în Republica Moldova era încă unul arid. Ne-am propus să organizăm o serie de seminare. Deci aceasta era principala activitate la acel moment, să aducem Europa în casele cetățenilor Republicii Moldova, prin organizarea seminarelor cu organismele de drept, cu organele de drept a Republicii Moldova, implicarea organizațiilor non-guvernamentale, care de asemenea erau încă la o stare destul de incipientă în Republica Moldova, activități cu mass media, organizarea acțiunilor, întrevederilor, organizarea reprezentanților organizațiilor non-guvernamentale cu reprezentanții ai Consiliului Europei. Și ceea ce este foarte important, mi se părea atunci și cred că am reușit acest lucru, a fost publicarea unei serii de materiale, traducerea și publicarea materialelor, documentelor Consiliului Europei, concursuri de desene, concursuri ale pictorilor. Am organizat împreună cu câteva birouri de informare din diferite state membre ale Consiliului Europei, colegii noștri, am organizat o expoziție Albastru Tânăr European. Deci a fost o expoziție itinerantă care a pornit de la Chișinău, București, Varșovia, Kiev și s-a întors înapoi la Chișinău. Expoziții de drepturi ale omului în fotografie, expoziție care a fost de 2 ori expusă la Consiliul Europei, nu doar în Republica Moldova. Ceea ce era important pentru noi era să aducem la conștiința sau la cunoștința cetățeanului simplu faptul că principiile și valorile Consiliului Europei nu sunt nici de dreapta, nici de stânga, nu sunt nici progresiste și nici conformiste. Nu sunt decât fundamentul oricărui for european. Ceea ce mă bucură nespus în prezent este faptul că
Această activitate a fost preluată în mare parte de către Biblioteca Națională, prin intermediul Centrului Pro-European de Servicii și Comunicare, care a devenit de fapt moștenitorul Bibliotecii Consiliului Europei și în incinta sălii Consiliului Europei se află acum acest centru care continuă promovarea Consiliului Europei.